Ține foarte mult de stilul de viață al tău și al familiei tale. Dar dacă încă nu te-ai hotărât, gândește-te la următoarele întrebări. Cât de mare este baia mea? Cât de des am folosit cada pentru a face baie? Și câte băi am în locuință? Hai să-l luăm pe rând. Cât de mare este baia mea? Dacă răspunsul este de circa 3,5 m², atunci recomandarea mea este să alegi varianta cu duș ochin pentru a avea mai mult spațiu utilizabil în baie. Recomand cadă pentru băile care sunt mai mari de 3,5 m². Dar dacă ai o baie de 7-8 m², ești norocos. Le poți avea pe amândouă în același spațiu. Cât de des am folosit cada pentru a face baie? Dacă răspunsul este foarte des, atunci este clar că alegerea potrivită ar fi varianta cu cadă. Câte băi am în locuință? Dacă ai două sau mai multe băi în locuință, pune în baia mare cadă și în baia mică duș. Dar probabil că știi deja asta, ținând cont că majoritatea apartamentelor vin utilate astfel. În plus, din punct de vedere practic, dușul este mult mai economic, mai ușor de curățat și convenabil pentru persoanele cu mobilitate redusă. În timp ce pentru familiile cu copii, cada este mult mai la îndemână. Fie că decizi să folosești o baie cu cadă sau